Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 1003 a războiului din Ucraina sunt: care este planul pentru a-l pune la pământ pe Putin și pentru a-l slăbi din poziția de forță în care crede că este? Statul terorist Rusia a atacat azi noapte Ucraina cu drone de atac, mai multe obiective civile sunt distruse, iar 2 persoane decedate și 12 sunt rănite. Putin amenință Occidentul, dar își schimbă constant liniile roșii, relatează analiștii militari de la Institutul pentru Studiul Războiului. Statele Unite permit acum Kievului să folosească rachete cu rază lungă de acțiune pe teritoriul rusesc. Potrivit lui Dominic Trinquant, această mișcare este menită să pună țara într-o poziție de negociere. Dominic Trinquant, fost șef al misiunii militare franceze la ONU, a vorbit cu France Info, duminică 17 noiembrie. Acesta este un punct de cotitură pentru Statele Unite. Cerem această autorizație de foarte mult timp, a declarat el. Potrivit acestuia, scopul este de a pune Rusia în poziția de a negocia. În timp ce Volodymyr Zelensky vrea să facă tot posibilul pentru a obține un sfârșit just al conflictului, omologul său rus nu pare înclinat să negocieze, a spus fostul șef de misiune. Potrivit acestuia, este absolut necesar să-l facem pe Vladimir Putin să înțeleagă că nu se află în poziția de forță pe care și-o imaginează că este și că va fi necesar să negocieze. El trebuie să fie slăbit. Dominic Trinquant spune că, în timp ce Ucraina a deschis negocierile diplomatice, acum trebuie să convingem Rusia, iar Rusia este convinsă doar prin forță. Deci aceste rachete cu rază lungă de acțiune fac parte din această desfășurare de forță pentru a convinge Rusia. Decizia președintelui american Joe Biden vine într-un moment în care Moscova a lovit masiv rețeaua energetică a Ucrainei. Au trecut 3 ani de când rușii au lovit energia ucraineană în acest fel, cu mai multe sau mai puține rachete. Deci nu este nimic nou. Forțele ucrainene care luptă cu curaj fac tot ce pot pe teren. Lovind logistica, adică muniția, bazele aeriene, combustibilul rustesc, pot slăbi cu adevărat dispozitivul. Și pentru asta sunt cele mai utile aceste rachete, a concluzionat Dominic Trinquant. Deci planul este de a-l pune la pământ pe Putin, de aici și agitația mare de la Kremlin în ultimele zile și amenințările lui Putin cu rachete balistice intercontinentale asupra Occidentului. Ziua 1003 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 22 noiembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 728.300 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative, între care 1050 de militari și mai multe zeci de tancuri și vehicule blindate. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Potrivit forțelor aeriene ucrainene pe Telegram azi noapte, 22 noiembrie, trupele ruse au lansat drone de atac pe teritoriul Ucrainei. La orele 1:44 dimineața, armata a raportat un grup de drone inamice în regiunea Sumy, potrivit primarului Sumy Artem Kobzar. Mai multe explozii puternice au izbucnit în orașul Sumy, în urma cărora 2 persoane au murit și alte 12 au fost rănite. Analiștii militari de la Institutul pentru Studiul Războiului consideră că declarațiile dictatorului rus Vladimir Putin arată o inconsecvență în definirea liniilor roșii, ceea ce pune la îndoială disponibilitatea sa de a escalada. Analiștii cred că declarația lui Putin din 21 noiembrie demonstrează că retorica Moscovei despre escaladare este în mare parte doar cuvinte. Amenințările recente ale lui Putin au fost îndreptate împotriva țărilor occidentale care au permis Ucrainei să lanseze lovituri la distanță mare pe teritoriul rusesc.
Cu toate acestea, forțele ucrainene au lovit de mai multe ori teritoriile ocupate, pe care Kremlinul le declară ilegal ca fiind parte a Rusiei, inclusiv Crimea, care a fost anexată în 2014. Analiștii notează că Ucraina atacă în mod regulat Crimea cu rachete americane Attack-MS și britanice Storm Shadow, începând cu aprilie 2023. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului notează că retorica Kremlinului despre liniile roșii este în continuă schimbare, ceea ce îi subminează eficacitatea. Autoritățile ruse au amenințat în mod repetat cu măsuri ca răspuns la sprijinul țărilor occidentale pentru Ucraina, dar nu au pus niciodată în aplicare ceea ce au promis. Putin a amenințat anterior cu răzbunare pentru că a furnizat Ucrainei artilerie cu reacție, tancuri, avioane de război și capacitatea de a lovi Rusia, dar și-a inversat cursul de fiecare dată când Occidentul a apelat la cacalma. Așadar, Putin nu este viteazul, nu deține vreo armă secretă ultrasonică specială pe care Occidentul nu are sau nu poate contracara. Dimpotrivă. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal,
Abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.